Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Există o aplicație de telefonie mobilă prin care acum poți să-ți cumperi bilet la loto, da. Ceea ce este ceva nou, că până acum biletele la loto nu mai are niciun farmec așa. Nu mai are farmec, dacă duci, dai, te duci cu pixul. Exact. O faci conversație cu doamna de la loto. Băi, de când care îți spune același text, sper să vă întoarceți și să... Da, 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 știi? Și da, bine. Depinde ce vârstă are. Eu sunt până mai noi, acum nu mai dau 2 bani pe asta. Și de cred că 8 din 10 jucători de loto nu au încredere să joace pe ăla. Cu aplicație? Da, ia, și câștigi premiul cel mare și tu ai biletul într-o aplicație. Mm-hmm. Dar știi că era o aplicație de-asta cu care puteai să joci la loto, la loterii, practic, din toată lumea. Aia, da. Și ea a fost interzisă în România. De ce? Păi, cred că nu plăteau nu știu ce licențe, habar n-am. Da, am crezut că scăpaseră situația sub control și că au românii toți banii la loterii. Nu, mă știți că eu descarc toate aplicațiile posibile. Imposibil, aveam și aplicația asta, puteai să iei bilete la tot soiul de loterii. Uh-huh. Mă rog. Și la un moment dat, după aia puteai să joci cu VPN, în fine, nu contează. Dar la un dat a dispărut aplicația, cu totul. Și sunt convins că cineva a reușit totuși să câștige premiul cel mare. Și ăștia, de fapt, că ei se ocupau, ei cumpărau biletele, ei le stocau, ei anunțau câștigătorul, ei mai departe. A, și au luat biletul. Că... Da, pentru că nu se explică. Cine stătea să mai verifice după aia numerele care îți veneau pe nu știu ce mail, pe nu știu unde, habar n-am. Sau... Da, da, da. Dar cu aplicația asta, acum aș fi curios să știu oare dacă a crescut numărul de jucători la loteria, la loteria română. Nu cred că e atât de populară. Da? Eu știu că merge în București, o aplicație, nu o să-i spun numele. Da, da, e numai în București și nu cred. Dar s-a câștigat, era un premiu de 7 milioane de euro. Da. Luca și cu mine am avut diverse conversații despre suma asta. Și s-a câștigat în Pitești, înțeleg, și a ridicat premiu. Și a spus că el joacă aceleași variante de 25 de ani. Aici greșim noi. Că jucăm întâmplător și fără niciun fel de sistem. Mai mult mai, sau mai puțin. Și data joacă, cred că mai bine de 25 de ani. Și sau nimic, de când o fi aceleași numere. Trebuie să mutem Pitești. Da, mă, da. Noi, mă, că noi suntem bine, suntem din Galați. Și el acolo sunt foarte mulți câștigători, da, la loto. Vezi că în București eu nu cred că s-a câștigat vreodată un premiu mare. Deci eu pe asta mă bazez, pe origini. Da, te ciupel de astea, dar în București, Galați au dat cei mai mulți. Da, pe origini, da, am origini bune de câștigător la loto, dar nu-mi iese. Și mă mir că nu sunt cetățeni care se mute la Galați, numai că, sau să se ducă cu trenul să joace acolo biletul. Da. Adică de ăștia sigur sunt. 45 de ani, de meserie șofer, salut colegule, a încasat... Teoretic, că premiul era 7,3 milioane de euro, dar se impozitează 40%, statul România 40%. S-a dus, da, marți s-a dus să-și ia banii, luni cred că a fost mahmur total, n-a putut la durul capul, s-a închis lunea, nu știu ce se întâmplă, dar marți s-a dus, n-a vrut să... Și eu l-aș întreba, că asta este întrebarea, bă, de fapt asta e întrebarea, mă, câștigi 4 milioane, hai! Iei 7 milioane jumate, te duci acolo și descoperi că statul zice, statul câștigă și el. Deci statul e cel mai mare câștigător pentru că el, de fiecare dată când se câștigă premiul cel mare, el ia 40%. Dar câștigi 4 milioane de euro. Ce faci cu ei? Deci rugăm toți ascultătorii noștri care au câștigat premiul cel mare la loterie să ne sune. Nu o să sune nimeni. La 037. Nu, nu ai de unde să știi. 03, băi, cum ar fi? 0372069599. Da. Ai câștigat la loto? Sigur, era mai în glumă, mai în serios, dar punem asta. Bă, ai luat 4 milioane de euro. Ce faci? Nici mâine, mai contează, de la 2-3 milioane în sus, nici nu mai contează cât sunt, că-s 2, că-s 7. Băi, nu e adevărat. Ai să te încurcă. Nu te încurcă. Nu, și eu am altă perspectivă. Fii atent. Tu îți dai seama cât de nasol e când tu câștigi 7 milioane de euro, te bucuri, nu știu ce. Și te când ajungi la ghișeu și ea zic că 3 milioane pleacă la stat. Nu e nicio problemă. Ba da, zic eu că simți că ți-ai pierdut o mână. Nu simt nimic, le iau pe celelalte 4 și cum plec. Nu contează. Fii atent. Deci omul are așa. 45 de ani, da? Punem că mai trăiește, hai să... Cât e speranța medie de mai viață? Pune-i 40. Mai pune 40. 4 milioane împărțit la 40. Egal 100 de mii. Pe an. Pe an. Asta înseamnă împărțit la greu. 12 luni. Pune și 8300 pe lună. Pe lună. Pune și dobânzile. Poți să trăiești cu 1300 de euro pe lună în România? Vai de mine, eu am plecat. Păi nu că nu trăiești în România, trăiești în Grecia. Nici în bancă nu-i pun, îi țin între cărți. În ciorăpei. Da. 0372069599. Câștigi 4 milioane de euro. Ce faci cu ei, tăticule? Adrian ne zice că la 40% impozit, da,
s-ar simți ca și cum statul în norocul meu, iar pentru asta cu 4 milioane... Statul în norocul meu? Da. Așa. Iar pentru asta, cu 4 milioane, mă apuc de business și devin evazionist ca să-mi recuperez impozitul furat. Mm. Ori ne dăm la joale, ori ce facem. Și mai e un ascultător care a scris asta. Mm. A spus că el, dacă ar câștiga 7 milioane și statul ar lua 3, cu cei 4 i-aș rula la negru ca să-i fac pe cei 3 înapoi. Că adevărul e că întotdeauna, da, din diverse povești, când ai un câștig de felul ăsta, la jocuri de noroc sau mai știu, o moștenire, niște bani pe care nu contai. Uh-huh. În momentul în care ți se reține o bucată din ei, nedreptățit. Da, nu, dar simți că ai pierdut niște bani. Exact, pe care oricum nu i-ai aveai. Dar totuși, ai pierdut. Feeling-ul e, mamă, am pierdut bani, ăștia trebuie să-i recuperez. Ce aș fi făcut cu 7 milioane? Asta cu 4 nenorociți, ce mai sunt 4 milioane de euro în ziua de azi? Cum îi recuperez pe ea 3? Dacă vă uitați în istorie cam cine a câștigat premiile cele mari, nu prea le-a mers bine după aia. Nu prea fac bine cu banii. Eu de asta nu câștig. Da. Verificați un pic, da, știm povestea, statistica, să vedeți câți mai trăiesc. Da, așa e, pentru că sunt oameni care n-au înțeles cum funcționează banii. Sunt puțin bogați care câștigă. Bogații nu joacă la loto. Și deodată te trezești cu foarte mulți bani, te reprezintă un instrument pe care nu știi să-l folosești și e târziu să înveți și te ia cap. Dragii mei, calculul vostru este greșit. La 4 milioane de euro... cu o dobândă la euro de 3%, dobânda pe an vine undeva la 120.000. Împărțit la 12, înseamnă 10.000 de euro pe lună numai din dobândă. Deci nu se duc banii ăia în 40 de ani. Ei rămân acolo și poți să trăiești cu 10.000 de euro pe lună doar din dobândă. Ai văzut? Deci mi-ajung și 4, nu trebuie 7. Și vezi că dacă îi faci lei, ai aproape 6% dobândă. Da, tot sub inflație. Și deja îți merge ca în filme. Dar cel mai safe e să-i ții tu la tine. Da, nu, în căsuță, da. Să se bucure cine ți intră în casă, da. Cine nu e dobândă atât de mare. E cam pe la jumate, dar sigur, cineva o să spună... 5.000 pe lună, nu-i problemă. Băi, știi care e chestia? Când te trezești cu 4 milioane de euro în cont, vrei și tu o mașină mai bună, o casă mai frumoasă, poate o vilă de vacanță nu știu unde, poate ai un... vrei să ajuți pe cineva poate și nu mai rămâne. Poate o familie nouă. Da, poate o familie nouă. Grețile, 200.000, suficient. Bogdan, bună dimineața! Bună dimineața! Ia zi, Bogdan, ai câștigat 7 milioane, ți-a luat statul 3, ai mai rămas cu un mizilic de 4 milioane de euro. Ești complet deprimat. Ce faci? În primul rând aș mai fi pe centură blocat. Unul la mână. Da. Doi la mână, eu am câștigat acum 18 ani cu soția mea, doar ce ne cunoscusem, niște bănuți la loto. Nu mulți. Categoria a doua. Era 18.1815 pe aici. Ne-am luat așa, două biciclete de la producătorul nostru de la Deva. Așa. Aveam biciclete, stăteam într-o garsonieră. Soția mea și-a luat niște cercei de aur din aia, de atârnă, așa. Vezi, i-au plăcut ei la așa, momentul ăla. Și ne-am făcut un weekend cu cortul pe cheile Sohotolului. Mama, câștigat la loto, hai cu cortul. Da, mă, dar ați avut o super experiență. Bravo, felicitări, foarte bine. Și ca să vă răspund, dacă aș câștiga acei 4 milioane după ce se scade impozitul, i-aș da soției să-i gestioneze, că eu sigur mi-aș lua fel de fel de avioane care nu și-au roșu. Da, mai ai fi tot pe centură, dar într-o mașină mai bună. Cel mai prudent ai fi... Nu, că aș pleca la 10 de acasă, mi-aș bea cafeaua, nu pe fugă, n-aș mai trezi la 5:30 copilul să meargă la liceu. Okay. Dai banii nevestei să se ocupe de ei, că ești mult mai liniștit. Oricum ar fi, tot ești mai liniștit. Adică se ocupă cinstit de ea și te ajută și ești mai liniștit. Te părăsește pentru banii, oricum ești mai liniștit. Da, nu știu ce să zic. Marius, bună dimineața! Bună dimineața! Salve! Câștigăm 7 milioane de euro la loto. Da. Și asta tot taxa de protecție. Așa. Și mai rămânem cu 4. Da. Împărțim în 4. 1 milion băgat în bănci în 4 monede de circulație națională. Mhm. Iar celelalte 3 milioane investiții imobiliare. Uh-huh. București, litoral, Cluj. Și vine cu tremurul și... Cu care asigurare. Facem asigurări. Facem asigurări. Okay, mulțumim tare mult, Marius. În ultimii ani asta cu imobiliarele e cea mai... lumea investește în... Da, e de multă vreme. Știi, nu știi în ce să investești, da, mă, dar niște apartamente. Daniel, salut, mai Daniel. Avem câteva secunde, Neața. Bună. Bună dimineața, am câștigat cei mai mulți bani la loto, că n-am jucat niciodată. Foarte bravo. Corect, bravo, asta dacă este. Dacă 4 milioane de euro,
Da. Aș cumpăra o insulă în Grecia și ne-am mutat toți cu tot cu emisiunea acolo. Să mă iei și pe mine, să ne iei pe toți. Notează numărul nostru de telefon. Cine are cum să lipsească de aici bancul ăla cu iubito? Am câștigat 4 milioane de euro, fă-ți bagajele. Unde mergem, iubitule? Eu nu plec nicăieri. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.